Tensiunea electriza aerul în liniștea ce învăluia mulțimea. S-au adunat pentru justiție. Aceasta era o zi a socotelilor. Criminalul stătea tremurând, pregătit să-și înfrunte pedeapsa. Transpirația îi apărea pe frunte, cu mâinile strânse. Mișcările executorului cu glugă erau lente și deliberate. Privirile erau ațintite asupra lui, în timp ce își mișca mâna înmănușată spre mantie. Criminalul era încordat, cu inima bătându-i puternic. Timpul părea să încetinească. Apoi, cu o mișcare rapidă a încheieturii, executorul a scos o ridiche. În trecut, pedepsele erau adesea severe și brutale. Era obișnuit ca infractorii să se confrunte cu călăul sau chiar să suporte tortură prelungită sub anumiți conducători. Dar nu toate erau oribile, unele dintre ele erau surprinzător de amuzante. Acestea sunt 10 dintre cele mai brutale și amuzante pedepse din istorie în episodul de astăzi al emisiunii The Infographics Show. 10. Rafanidosis. În Grecia antică, legea era aplicată strict în anumite perioade. De acolo provine termenul draconian. Draco era unul dintre oficialii ce credeau în lege și ordine. Nu doar crime precum omorul și furtul erau pedepsite, ci și adulterul și sodomia. Și o pedeapsă unică pentru aceste crime era rafanidosis, unde condamnatul era dus într-o piață publică pentru pedeapsă și îi se introducea rădăcina unei ridichii direct unde soarele nu strălucește. Ăsta e un mod de a-ți lua porția zilnică de legume. Ridichile sunt intense de mâncat, iar pielea din interiorul anusului este foarte sensibilă. Această pedeapsă ar crea rapid o senzație de arsură intensă și persistentă într-un loc foarte delicat. Pedeapsa pare extrem de rară, dar este menționată în textele antice. Un text are chiar o versiune de lux, unde peștele a fost adăugat la amestec pentru că ridichile nu erau suficiente, dar acest lucru ar fi putut fi o îmbogățire artistică a autorului Gaius Valerius Catulus. Totuși, nu a fost la fel de durabilă ca următoarea pedeapsă clasică. 9. În antichitate, furtul era considerat una dintre cele mai grave infracțiuni. Furtul era considerat un delict împotriva regelui și o amenințare la bunăstarea celui jefuit. Deci, infracțiunile grave erau pedepsite sever, uneori chiar cu moartea. Dar pentru cei care au fost cruțați de la moarte, aceștia erau adesea marcați în diferite moduri, inclusiv prin ardere cu fierul încins. Regele egiptean Actesanus a adoptat o abordare mai drastică pentru pedepsirea hoților, tăindu-le nasurile. Acesta era doar începutul pedepsei. Apoi au fost exilați la fortăreața din deșert, Rinocorura. Asta se traduce literal prin tăierea nasurilor și era populată în întregime de acești hoți ghinioniști. Era un oraș de scroci fără nas ce încercau să-și trăiască viețile, dar dacă unul scăpa, ar fi fost identificat instantaneu după aspectul lor distinctiv și returnat la închisoarea în aer liber. În antichitatea egipteană, oficialii corupți erau pedepsiți și exilați într-o fortăreață de graniță numită Jaru, conform rapoartelor existente. Și există o pedeapsă mai rea decât simpla uitare? Exilul. L-am experimentat cu toții. Poate o prietenă își taie părul și tu nu observi. Sau mama ar putea spune că nu ți-a plăcut rețeta ei nouă de chiftele și apoi să urmeze tratamentul tăcerii. Imaginează-ți că întreaga țară îți face un duș rece. Vorbim despre frustrare de nivel următor. Exact asta era damnatio memorie, pedeapsa de a fi uitat. Cei considerați că au ofensat societatea, nu doar că puteau fi exilați dacă încă erau în viață, dar le putea fi distrusă moștenirea în aproape orice mod. Nimeni nu era în siguranță de asta, inclusiv vedetele de top ale vremii. Pe vremuri, conducătorii nu erau doar răsturnați, erau șterși. Faraonii care s-au amestecat cu religia dispărut. Generalul grec Timotei? Bang! A dispărut din evidențele militare. Împărații romani? Senatul a apăsat pe ștergere foarte repede. Asta a căzut în mare parte în disgrație în zilele noastre, dar Uniunea Sovietică își va revizui arhivele pentru a minimaliza liderii care au încrucișat brokerii lor de putere. Nu doresc să te văd să aud sau să citesc despre tine. Dar când vine vorba de pedepse istorice hilare, nu devin mai iconice decât umilința. 7. Mireasa Scolț. Evul mediu nu era grozav pentru femei și, sincer, nici acum nu s-a schimbat mult. Codurile penale din acea perioadă includeau infracțiuni precum furtul, crima, blasfemia, dar și bârfa și discursul problematic. Practic, a fi vorbăreț era o crimă. Majoritatea condamnaților pentru acestea erau femei acuzate că vorbeau fără rând sau de vrăjitorie. Guvernul avea o pedeapsă unică pentru asta: zăbala gura livului sau zăbala vrăjitoarei.
Masca de fier era concepută să arate urât și să constrângă maxilarul, împiedicând vorbirea. Și era mult mai rău decât sună. Menținerea maxilarului într-o singură poziție pentru perioade lungi de timp provoca dureri extreme, salivare excesivă și afecta alimentația. Aceasta era folosită în mod obișnuit pe prizoniere, dar unele victime erau eliberate în societate. Era obișnuit să se atașeze un clopoțel la partea de jos a măștii, ca o alarmă de rușine ambulantă. Asta permitea tuturor să se adune în jur și să bagiocorească victima. Nimic nu aduce mai bine comunitatea împreună decât o mică umilință publică. Însă, nu doar doamnele erau subiectul discuției. 6. Mantaua bețivului. Viața în Anglia secolului al XVI-lea era aspră, așa că a te îmbăta era practic o strategie de supraviețuire. Așadar, mulți bețivi rătăceau pe stradă. În 1551, beția publică a devenit o infracțiune penală, iar asprul Oliver Cromwell a încercat să închidă hanurile. Și pe lângă amenzi și închisoare, autoritățile au folosit o pedeapsă numită mantaua bețivului pentru a-i umili pe acei alcooliști și a servit drept poveste de învățătură pentru restul publicului. Și mantaua a întors cel mai bun prieten al bețivului împotriva lui. Mantaua era de fapt un butoi, cu găuri pentru cap, picioare și găuri mici pentru a-ți scoate cu greu brațele. Bețivii erau eliberați în comunitate, unde se plimbau, cădeau în repetate rânduri și, fără îndoială, implorau oamenii să le dea mai mult alcool. Sună ca o distracție inofensivă, nu? Au rezistat cât au putut, dar au devenit ținte ușoare pentru cei cu resentimente. A fost o sursă grozavă de distracție pe stradă. Însă dispozitivele de umilire au și o față mai întunecată. 5. Kang-ul. Kang-ul, folosit în Asia de Est timp de secole, era ca stocurile Europei, dar cu umilință suplimentară. Era practic o placă mare care era modelată în jurul capului victimei, făcându-i incapabil să-și atingă fața cu mâinile. Crimele lor erau scrise pe laturi, ca un panou sandwich al faptelor rele. Criminalul nu putea să-și scarpine nasul sau capul, sufera doar disconfortul. Dar pedeapsa are și o latură mai întunecată. Putea ucide cu ușurință dacă lucrurile mergeau prost. Kang a fost conceput pentru a face ca infractorul să nu se poată hrăni singur, forțându-l să se bazeze pe bunătatea străinilor pentru a-l ajuta să mănânce și să bea. Problema este că el este un infractor, iar crimele sale sunt expuse public, ca cel mai rău panou publicitar. În funcție de infracțiune, oamenii s-ar putea chiar să se bucure să-l vadă cum se topește. Și mulți chiar au făcut-o. În pofida realității sumbre, Kang a rămas până la începutul secolului 20. Dar care este cea mai rea parte a unei umilințe rituale? Când tot orașul ia parte la asta. 4. Carivari. Toți adoră o paradă. Dacă ai făcut parte dintr-o echipă campioană, îți vei aminti cum întregul oraș s-a prezentat, scandând numele echipei tale și aruncând flori. Acum imaginează-ți exact opusul acestui lucru și ai un charivari. Este o paradă a rușinii concepută pentru a umili un membru al comunității. Acest lucru era obișnuit în Europa și America de Nord și ar implica ca un făptaș să fie tras din casa lui și târât prin piața orașului. Acolo a început adevărata distracție. Victima ar fi fost atacată cu gunoi și mâncare, în timp ce muzică bagiocoritoare descria cât de oribilă era persoana. La sfârșitul paradei, adesea erau aruncați în apă. Deși rar fatal, putea rezulta într-o leziune destul de urâtă. Au fost încercări de a face versiuni mai puțin violente. Asta includea folosirea unei efigii a persoanei vizate de paradă, un aspect încă destul de amuzant. Imaginează-ți că te trezești într-o zi și tot orașul strigă la o păpușă ce-ți seamănă, dar cel puțin ai unit comunitatea pentru un eveniment. Dar nu a existat o pedeapsă istorică mai bizară decât aceasta. Numărul 3. Poena culei. În timpurile antice, un criminal deosebit de brutal sau disprețuit ar apărea ocazional în fața instanței, ca un fiu care și-a ucis tatăl. Problema era că pedeapsa cu moartea era aplicată frecvent, ceea ce reprezenta o eroare evidentă. Nu poți exact să execuți pe cineva de 2 ori, așa că la Roma au venit cu o pedeapsă deosebit de ciudată, brutală și creativă. În poena culei, condamnatul ar fi biciuit mai întâi. Apoi i s-ar pune un sac pe cap și pantofi de lemn pe picioare, ar fi înfășurat într-un sac și apoi aruncat în râu. Și nu ar fi singur. Acest ritual a fost conceput pentru a face ultimele momente deosebit de brutale, așa că executorii ar adăuga un șarpe în sac, apoi un cocoș, o maimuță, un câine și orice alt animal rătăcit
pe care l-ar putea găsi. Întreaga menajerie ar fi legată într-un sac și apoi toți ar fi aruncați în apă. Pe măsură ce începeau să se înnece, animalele ar deveni absolut nebune, sfâșiind criminalul. Asta a fost rareori folosită în Roma antică înainte de abolire. Ca toate clasicele bune, a avut un scurt comeback în Evul Mediu în Germania, dar în cele din urmă a fost abolită definitiv. Și trebuie să spunem că suntem bucuroși, că ce-au făcut animalele să merite asta. Dar pedepsele creative și brutale nu au dispărut încă. Numărul 2. În zilele noastre există persoane care par a fi deasupra legii, în special dacă sunt proprietari sau oameni de afaceri. Infractorii cu guler alb transformă infracțiunile penale în civile, scăpând doar cu o palmă pe încheietura mâinii sau o amendă consistentă. Acesta a fost prețul pentru a face afaceri, așa cum a experimentat Florence Niamiti, de 71 de ani, în 1998. Florence a fost un proprietar destul de rău care și-a lăsat clădirea să se deterioreze și i-a lăsat pe chiriași fără căldură, apă caldă sau electricitate. A fost găsită vinovată de 6 încălcări și i s-a ordonat să plătească o amendă și reparații, dar nu s-a conformat. Din păcate pentru ea, judecătorul ei era un fan al Hollywoodului. Judecătoarea Joan Frita a condamnat proprietara neglijentă la minimum 4 nopți pe săptămână în clădire pentru următoarele 2 luni. Chiriașii ei aveau locuri în față la spectacolul karmei sale, dar pentru Florence a fost și o perioadă brutală pentru condamnat. La vârsta ei, absența protecției de bază părea periculoasă, ca un film horror. Inspirat de Super, asta era exact ceea ce spera judecătorul. Bănuim că acei reparatori au fost chemați în grabă, dar există un lucru care ar putea fi temut mai mult decât legea, mama și tata. Pedepsele parentale pot fi obișnuite, cum ar fi interdicția de a ieși sau efectuarea sarcinilor suplimentare sau înfricoșătoare când tata spune să tai o creangă. Dar sunt construite altfel la țară. Unii părinți din mediul rural au recurs la o pedeapsă ciudată și surprinzător de intensă numită buck ragging. Acest lucru provine de la crescătorii de capre care foloseau cârpe când caprele bătrâne sunt în perioada de rut și emit mirosuri puternice. Apoi, cârpa este prezentată caprelor pentru a vedea dacă sunt în călduri și a fost descris ca unul dintre cele mai dezgustătoare mirosuri din lume, iar unii părinți au descoperit cum să o folosească ca armă. Practic, buck ragging este atunci când un părinte prinde copilul și îi pune cârpa pe față, dându-i un gust ultra intens al mirosului. Deși mulți părinți din oraș ar considera asta abuz, cei de la țară ar putea spune să nu te amesteci în treburile lor. Pedeapsa aceasta e rară, dar există dovezi că se aplică. Crescătorii de capre își vând zdrențele de țapă online și primesc oferte mari de la părinți care nici măcar nu dețin capre, dar nu pot aștepta să-și traumatizeze copiii așa cum au fost ei. Care dintre ele câștigă premiul pentru cea mai rea pedeapsă? Ai ceva chiar mai brutal, dar totuși hilar în minte? Lasă un comentariu și să înceapă haosul! Și dacă te întrebi cine a creat cea mai infamă pedeapsă din toate timpurile, am pus cele mai rele pedepse din lume, una împotriva celeilalte, în cele mai rele pedepse din istoria lumii pe țări. Sau aruncați o privire la tortura în închisoare, cele mai rele pedepse din istoria omenirii, pentru o privire detaliată asupra a ceea ce se întâmplă în Marele Harem.